Bun găsit la știrile din sport. Olimpicele au obținut o nouă victorie în Liga Națională de Basket Feminin. Fetele antrenate de Danca Lancea, Miruna Krasnic și Nenad Marinković s-au impus în fața propriilor suporteri în jocul cu Phoenix Galați. Peșovici și compania au 4 victorii și o înfrângere în primele 5 runde ale campionatului. După un început ezitant, Peșovici și compania au câștigat cu scorul de 81-62, pe sferturi 18-19, 23-12, 19-14 și 21-17. Cu tridentul Lueb, Hauser, Peșovici în mare formă, olimpicele au controlat partida și au obținut încă 2 puncte importante în clasament. Un joc bun făcut de întreaga echipă, atât în faza defensivă cât și în faza ofensivă, cu greșelile inerente care se întâmplă în orice meci. Au fost pe anumite momente greșeli care m-au deranjat, dar până la urmă fetele merită felicitate pentru modul în care au luptat astăzi. Și încă o dată nu vreau să remarc pe nimeni, remarc întreaga echipă pentru atitudinea de care au dat dovadă și pentru ceea ce au demonstrat în teren, atât în faza defensivă cât și în faza ofensivă. Adrian Webb a fost cea mai bună marcatoare a brașovencelor cu 29 de puncte înscrise. Ea a reușit și 8 recuperări, 2 pase decisive și 2 intercepții. Este victoria echipei. Toată lumea a contribuit la acest succes. Am fost cu adevărat o echipă. Am început mai slab, am fost puțin confuze, dar după timpul de odihnă cerut de antrenorul nostru, ne-am adunat, am realizat ce trebuie să facem și am dat totul pe teren. Webb a fost excelent secundată de KK Hauser, conducătorul olimpicelor, terminând jocul cu 23 de puncte înscrise, 6 intercepții, 2 pase decisive și 3 recuperări. Veneam după o înfrângere, am avut ceva de arătat în această confruntare și am reușit o victorie de care aveam nevoie. Pentru echipa de sub tâmpa au mai înscris Peșovici și Higgins câte 10 puncte, Dora Ardelean 5 și Alina Crăciun 4. Olimpia CSU Brașov Vampires are 4 victorii și o înfrângere în primele 5 runde ale campionatului. Pentru Peșovici și compania urmează jocul de pe teren propriu cu Politehnica Național Iași. Corona Wolfs Brașov a obținut 2 victorii împotriva rivalei Sport Club Miercurea Ciuc. Brașovenii au obținut câte 6 puncte în campionatul național și Liga MOL și sunt în grafic. Lupii sunt primii în întrecerea internă și ocupă poziția secundă în Liga MOL. Corona Wolfs Brașov și Sport Club Miercurea Ciuc au oferit un spectacol de calitate pe gheața patinoarului olimpic din Brașov. Derbiul hocheiului românesc a adunat foarte mulți fani în tribune, iar la final fericiți au fost brașovenii. Lupii s-au impus cu scorul de 4-2 pe reprize 1-1, 1-1 și 2-0. Brașovenii au punctat prin Richard Filip, Ișvan Nog, Tivadar Petre și McDonald. MVP-ul partidei a fost fundașul slovac Richard Filip, care a marcat un gol și a dat 2 pase decisive. În meciul revanșă disputat la Ciuc, McDonald și compania au învins cu scorul de 3-0 pe reprize 0-0, 0-0 și 3-0. Meciul a fost unul extrem de echilibrat, iar în primele 2 reprize Pucul a refuzat să intre în poartă. În partea a treia, Clempa și Richard Filip au dus scorul la 2-0. Arpad Mihali a stabilit scorul final al partidei în ultima secundă de joc. S-a încheiat 3-0 pentru Corona Wolfs Brașov, care a acumulat alte 6 puncte importante, 3 în campionatul intern și 3 în Liga MOL. Trupa brașoveană este pe prima poziție a ierarhiei naționale cu 35 de puncte din 13 jocuri. În Liga MOL, McDonald și compania ocupă poziția a doua cu 32 de puncte din 17 jocuri. Lupii vor juca următorul meci joi la Brașov de la ora 18:30 contra formației Fehervar Titanok. Echipele ce reprezintă județul Brașov în Liga 3 au avut parte de un weekend perfect. Râșnovul a câștigat la Pașcani, iar Hărmanul a învins Sportul Chișcani. În runda a 10-a, Râșnovul primește vizita formației Știința Miroslava, în timp ce Hărmanul se va deplasa la Galați pentru jocul cu Metalosport. AFC Hărman își continuă marșul spre Liga a doua. În runda a noua din seria 1, trupa condusă de Claudiu Ionescu și Nelu Nog a câștigat jocul de pe teren propriu cu Sportul Chișcani cu scorul de 3-0 la pauză 1-0. Golurile trupei de la Hărman au fost marcate de Vlad Boția, Mugurel Buga și Diego Alupoaie. Cealaltă reprezentantă a Brașovului, Olimpic Cetate Râșnov, a câștigat în deplasare contra celor de la CSM Pașcani cu scorul de 1-0 la pauză 1-0. Golul trupei conduse de Dan Bona a fost înscris de George Vlășceanu. În clasament, AFC Hărman este a doua cu 19 puncte la o lungime de lidera AFK Miercurea Ciuc, în timp ce Olimpic Cetate Râșnov ocupă poziția 11-a cu 8 puncte. În runda a 10-a, Râșnovul primește vizita formației Știința Miroslava, în timp ce Hărmanul se va deplasa la Galați pentru jocul cu Metalosport. Punem punct aici știrilor din sport. Sunt Răzvan Țirea, urmează informațiile despre vreme cu Mara.